Poliția! Poliția! Stai mă, că ce poliție mă, stai. Uite-te în spate. Bă, las-o, dracu. Bă, vine polițiști pe noi. Dă-i stânga. Dă-i dracu pe o pro, că... Sau are o pro? Are o pro. Are o pro. A. Dreapta? Ne batem? Vrei să ne batem? Am putea. Avem. Hai, dau pe-n grup. Poate dă ăsta întărit că ne-am dus. Bă, da, ce rapid e căcatul ăla, bă. Dragoș, mă auzi? E poliția după 2 staci. Da, mă. Îți facem o zi liberă să pescuiești 800 de pești de 4 kg. Cât, mă? 800. Mă, ți-e foame? Îi cumpăr la unul cu 9 milioane. Bă, taci puțin că ne urmărește poliția, lasă să mă concentrez, că eu... Vedeți că mă dau jos să mă pușcăi. Cum te-ai de aici? Zic că să ne S-ar dai. veni vă 80 Da, bine, taci puțin! Da, mă, cum? Cât s-ar veni? Păi da, n-am zis eu că nu vin 80 de milioane, dar nu stau atât, îți garantez eu. Bă, tăciți mă puțin! Cât sunt? Sunt 2 sau 3, nu știu cât 10 sunt. milioane. 2 sau 3? Mulți. Deci nimic, pic, Mă auzi? Bă, taci mă odată! hai, mă. Îi fac la curbe, fii atent. Mă, dacă sunt aproape, te faci și curba, gen, și tragi dreapta repede. Bă, mă. Scăpai! Pa, dracu. Dă-te jos! Aici.